Salutare, dragilor! Bine v-am regăsit la un nou episod de Copy Playtime. Vedem dacă și merge. Gata. Un nou episod de Copy Playtime. Sper că se aude. You are about to see the most incredible doll ever invented. Să mai uită. Ce faci cu lagul? Hai, ce să-i faci? O să ne jucăm cum putem. Să vedem. Hai că să încarcă și jocul ăsta pe 10.000 de ani. Ia, mamă, cum să mișcă. Apoi să fie bine. Ia să mergem aici. Ideea de loc, mai de roșu. Asta e de acolo. Pentru că și asta poate fi bine. Verde. Galben. Deoarece da. Ce să face? Există la toate calculatoarele. Confirmarea asta de la joc se mișcă super bine și nu se mișcă deloc bine. Wow. Așa, deci pot să trag obiecte. Pot să apăs chestii. Și am aș putea să fac multe chestii. Și pot să le cuvânt. Playtime. Văd că mi se mișcă ceva mai bine. Dar trebuie să mișc camera asta foarte ușor. Că dacă o mișc repede... Au, nu am luat și mișc camera super repede. Acum a început lagul, că n-am mai fost prin zona asta. Acolo. Cred că e din ăsta. Da, e sigur, e prietenul. Bate palma hază. Copiii nu face și ce o să-i fac eu la Hagi. Da, și bă, că n-a vist fermer. Că acolo.
are rost să duc la... Ok, ok. Mulțumesc să zic, mi-a lăsat ei aia, dacă ar fi și fost să mulțumesc. Cred că era mea. Îmi speriat. Adi, stai acolo cu minte. O să țin ușa asta închisă. Că mi-ai construit peste mine. Stăm aici. Montaj. Uite aici. Dacă n-ar mai avea lag. Ține. Așa. Gata. Gata, s-a pornit curentul și am super mare lag. Ce asta? Ăsta e dinozaurul ăla din chapter 2, bă. De ce să-i stă capul ăsta în aer? Bă! E Huggybox. Închid ușa asta că mi-e frică. Nu, cum merge asta? Bă, ce e aia? Aia e mâna lui. Aia e mâna lui. Să-mi bag piciorul că mi-e frică. No, lasă cubul. Lasă cubul. Lasă cubul, că mie că trebuie să-i tragem una noastră grepecul. Nu, dacă nu se întoarce. O să las puțin jocul așa, până când o să meargă bine. Cred că e de la grafici. Ia să vedem. Grafici. Unde-s graficile? Nu best, nu trebuie best. Că nu mi se vede deloc bine. Ok. Low. Am văzut opțiunea asta de brightness. O să-l dau mare. Nici chiar așa mare. E micuț. Știi ceva? O să las cum e el. Mamă, nici nu se vede bine și am și lag. Nici cel mai bine. Dăm grafica ok, că nu putem să o lăsăm pe ăla. Uitați-vă și voi cum se vede. Ok, bă. Dăm eu pe ok. Așa, așa. Doar atât vreau să fie ok grafic. Dacă ăsta e ok, îmi dau cu calculatorul în cap. Și dacă lagul e la fel, deci pentru că lagul e la fel, o să dau setările default. Adică acum... Mamă, ce e aici? Texture quality, nu mai trebuie best. Îi dăm texture low. Dăm totul low. Am aici că să dă ele singure. Să o lăsăm la basic, ne prefacem când. Ok.
Acum măcar nu mai avem lagul ăla mare. Aia e mâna lui Huggy Wuggy. Vă zic eu de pe acum. Și nu zic că trebuie să mă duc acolo. Scări. Mă obligă jocul să mă duc în mine să baricadez ușa asta. Voi ești mai puternic decât Greg pe costa? A, bă, că intrăm și aia e. Ce-o fi, o fi. Mergem și mai încet. Lăsăm până la 20. Că la cum mi s-aude în căști. Ăla e roboțelul ăla. Doar o să-l iau cu mine. Stai, roboțel, ok? L-am găsit. Cel albastru. Uite altul. Ăla nu știu că-l vedeam. Îl vei dacă nu mă uitam bine. Uite și al treilea. Și mai e unul. Care e ăla verde, cred. Să vedem ce o să se întâmple. Sper că mă aud bine de data asta, nu ca data trecută când am mai încercat să filmez. Știți ceva? O să ne ducem la settings, văd că e mai bine. Și dăm graficile bune, bă. Textura basic. Efectele le lăsăm ok. Și asta e, să vedem dacă mai avem lag. Vedem mai bine. Da, lagul e puțin mai mare, da, se vede mai bine. Acum ne dăm și noi seama ce culori sunt astea. Deci galben, nu e galben, adică ăsta, nu e galben. Roșu, albastru, galben, verde, nu așa? Așa. Am și a doua mână și plecăm de îndată de aici, că nu am lăsat aici. O să plec. Lasă-mă. Așa. Și acum ce? Ce asta? Iar un puzzle de la ca la început. Acum că nu putea să mergem aici? Nu. Probabil pe aici. Aici. Aha, gata, mi-am dat seama cum trebuie făcut tot jocul ăsta. Deci venim așa, așa și mergem așa. Nu m-am speriat nițel. Nu zic nu. M-am speriat. M-am plecat așa rapid. Nu știu ce sunt. Asta jucării.
Da, îl bucăt de jucării. Ce cu jucăriile astea? Nu am bucat. O să mă întorc? O să mă întorc, dar nu o voi face. O să continui pe unde trebuia să merg. Nu. Nu știu ce e aici. Cred că trebuie să urc aici, că e singurul loc în care pot să merg. Ce cu muzica asta așa liniștitoare, un joc creepy. Eu nu știu. M-am speriat, am zis că am bucuit mâna. Deci tragem asta. Luăm putere. Venim pe aici. Trecem pe aici, o luăm așa. Tragem asta. Ne întoarcem. Venim pe aici. O luăm pe aici. Ce n-am făcut bine? Aha, cred că știu. Și dacă ar fi după logica mea, și după cum am văzut eu la mai multe persoane că e logica jocului ăsta, întâi trebuie să vii pe aici, apoi să vii pe aici, pe aici și apoi să-i dai așa în față. Care e logica? E fucking același lucru. Bine, aproape același lucru. Bă, mers. Și acum ce? Nici m-am speriat, am zis că pic cu totul. Nu știu ce e cu caseta asta aici. Cu ăsta de casetă, că nu-i casetă. Că și eu prost. Pot să sar balustrada? Merg pe aici, frate. Gata. Apăsăm pe butonul ăla. Power on, da. Asta era puterea. Dăm de mani. Uite ce sunt. Asta se după mine. Bă, ăla-i creepy rău să uite după mine. Ce vrei, frate, să-ți dau? Bă, terminați-mă să întâmplă ceva, chiar dacă nu se întâmplă nimic. De ce te uiți la mine atunci, că nu te înțeleg? De ce să uiți? Colorat, nu. Ok. Așteptăm. Targetul de like-uri de azi vreau să fie de 25 de like-uri pentru partea a doua. Noi jucăria. Ce face acolo? Ilele ce fac acolo? Bine să mă duc să trag unul. Cred că vine și partea a doua.
facem 25 de like-uri. Și vă abonați la canal.